Consulți catrenele lui Nostradamus ca să afli viitorul și să-ți spună când începe al treilea război mondial? Concepția noastră despre lume este influențată de acele autorități pe care le considerăm demne de încredere. Pentru că suntem oameni moderni, acordăm credit mai repede științei, recurenței fenomenelor economice, poate filozofiei, iar la urmă de tot, într-un procent cu greu cuantificabil, profețiilor. Totuși, prima și cea mai mare datorie a oricărei ființe raționale este să afle adevărul din Scripturi. Deși piața este înțesată de concurența neloială a așa zișilor profeți, minciuna nu devine adevăr, răul nu devine bine și greșelile nu devin lucruri bune chiar dacă vor deveni acceptabile de către o largă majoritate. Îți voi prezenta top 7 lucruri din Biblie despre profeții adevărați. Rămâi cu Opinia Production. Numărul 1. Toată Scriptura este insuflată de Dumnezeu și de folos, ca să învețe, să mustre, să îndrepte, să dea înțelepciune. Dacă ai citit cel puțin odată Scriptura, farmecul și puterea ei de a răspunde fiecarei nevoi sigur te-au făcut să te întrebi dacă nu cumva ar putea fi chiar de origine divină. Când vei ajunge și la concluzia că Biblia este chiar gândul lui Dumnezeu comunicat oamenilor, lucrurile ar trebui să devină destul de facile. Întrebările vieții vor căpăta un răspuns concret și sigur, pentru că, numărul 2, Dumnezeu nu face nimic fără să-și descopere taina sa slujitorilor săi proroci. Aceasta înseamnă că te poți încrede în Dumnezeu, care ne asigură că nu face nimic până ce mai întâi nu ne înștiințează prin profeți despre planurile sale. Așa s-a întâmplat când a trimis plăgile asupra Egiptului. Poporul său știa că vor veni și s-a pus la adăpost. Așa s-a întâmplat cu distrugerea Ierusalimului pe vremea romanilor. Creștinii știau și și-au putut salva viețile fugind. Există un avertisment profetic clar și despre distrugerea lumii, la a doua venire a lui Hristos. Îți las un link în comentarii ca să urmărești acolo materialul top 7 lucruri din Biblie despre sfârșitul lumii. Numărul 3. Când nu este nicio descoperire dumnezeiască, poporul este fără frâu, dar ferice de poporul care păzește legea. Descoperirile dumnezeiești ajung la oameni prin profeți. Profetul este un om inspirat de Duhul Sfânt, care, prin comunicări supranaturale, precum viziuni și vise extatice, audiții sau dialoguri cu îngeri, a fost înzestrat cu darul specific. În limbajul popular, profetul este un prezicător, dar în limbaj biblic, profetul este un purtător de mesaj al lui Dumnezeu. Harisma profetică este în opoziție cu transele hipnotice, mediumnitatea, comunicarea cu spiritele morților, magia și alte puteri supraomenești care îi însoțesc uneori pe falși profeți. Nu întotdeauna cei care se pretind profeți au și puteri supranaturale. Adesea descoperirile lor sunt imaginare sau vise banale, cărora li se atribuie semnificații manipulative. Numărul 4. În norod s-au ridicat și proroci mincinoși, cum și între voi vor fi învățători mincinoși care vor strecura pe furiș erezii nimicitoare. Când diavolul amestecă adevărul cu minciuna, amestecul rezultat este mortal, în special în teologie, unde prezența profeților falși a fost întotdeauna o problemă. De aceea ar trebui să ne axăm pe caracteristicile profeților adevărați. Printre acestea, el conduce la ascultarea de voia lui Dumnezeu. Profețiile lui se împlinesc dacă nu sunt condiționate. Legea și Scriptura au centralitate în mesajul lui. Așează pe Hristos în centrul profețiilor lui.
Viața personală a profetului este în acord cu mesajul său. Mustră păcatul, nu-l măgulește. Recunoaște întruparea și dumnezeirea lui Hristos. Numărul 5. Căci se vor scula Hristoși mincinoși și proroci mincinoși. Vor face semne mari și minuni, până acolo încât să înșele, dacă va fi cu putință, chiar și pe cei aleși. Profeții care promovează alte surse, așa zis divine, spirite, sfinți, energii și nu pe Dumnezeul biblic, sunt profeți falși. Chiar și atunci când prezicerea lor se împlinește sau când se fac minuni care imită marii profeți din trecut, ei tot neautentici sunt. Profeții neautentici pot fi convingători, dar spiritele înșelătoare din spatele lor aduc distrugerea. Două indicii extrem de interesante. Numărul 6. Balaurul, adică diavolul, mâniat pe femeie, adică pe biserică, s-a dus să facă război cu rămășița seminței ei, care păzesc poruncile lui Dumnezeu și țin mărturia lui Iisus Hristos. Primul indiciu este un ecou mai vechi al sublinierii de neînlocuit a caracteristicii principale a profetului, care trebuie să fie un om la lege și la mărturie. Al doilea indiciu luminează ce mai lipsea tainei. Mărturia lui Iisus este Duhul prorociei. Cele 10 porunci ale lui Dumnezeu, împreună cu Duhul specific al prorociei, sunt de nedespărțit în dorința de a repera mesajul profetului autentic în căutările noastre de viață. Numărul 7. Încredeți-vă în Domnul Dumnezeul vostru și veți fi întăriți. Încredeți-vă în prorocii Lui și veți izbuti. Succes!